dimineața asta nu am avut chef de o masă solidă, așa că am zis să facem împreună un shake care să ne țină de foame la antrenament și să fie nutritiv. Vom folosi cam 250-300 de ml de lapte de migdale, o cupă de proteine, zmeură, afine, fulgi de ovăz și semințe de in măcinate. Dacă folosiți fructe de pădure congelate, va trebui să reglați cantitatea de lapte și să folosiți mai mult lapte pentru că va ieși mai mult o înghețată decât un shake.